Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Înalt preasfinția voastră, înalt preasfințite Părinte Mitropolit Laurențiu, preasfințiile voastre, preacuvioasă Maică Stareță, preacuvioși, preacucernici părinți, preacuvioase maici, domnule primar, iubiți credincioși. Îi mulțumim lui Dumnezeu înainte de toate pentru această binecuvântată zi în care ne-am adunat la Sfânta și Dumnezeiasca liturghie adusă ca mulțumire lui Dumnezeu, într-o zi în care, iată, bucuria noastră este mare, pentru că așteptarea celor care ani de-a rândul au călcat pe cărarea acestei mănăstiri, mergând la mormântul Sfântului Cuvios Mărturisitor Arsenie, a luat sfârșit. Pentru că așteptarea noastră, o așteptare cu rugăciune, cu duh de pace, cu duh de bucurie, cu duh de mișlocire a Sfântului Părinte Arsenie la Dumnezeu, s-a transformat, iată, astăzi într-o bucurie a așezării Sfântului Cuvios Părinte Mărturisitor Arsenie acolo unde de mult era așezat de către noi în rândul Sfinților, iar acum, odată cu recunoașterea venită din partea autorității bisericești a Sfântului Sinod al Bisericii Ortodoxe Române, îl vedem pe Sfântul Cuvios Mărturisitor Arsenie cinstit astăzi și de azi înainte, în ziua de 28 noiembrie, ziua plecării Sfinției sale la cele veșnice, îl vedem cinstit cu rânduială, cu rugăciune, cu cântare liturgică, așa cum se săvârșește în zilele de pomenire ale Sfinților înscriși în sinaxarele noastre bisericești. Bucuria așteptării, iată că acum este o bucurie peste care s-a așezat o pace lăuntrică, pentru că de acum înainte Sfântul Cuvios Părinte Mărturisitor Arsenie ne primește la crucea mormântului Sfinției sale ca unul pe care întreaga biserică ortodoxă din întreaga lume l-a asumat, l-a recunoscut și, iată, l-a așezat cu cinstire în rândul Sfinților lui Dumnezeu. De aceea se cuvine să-i aducem laudă lui Dumnezeu pentru această binecuvântare revărsată peste noi, pe care multă vreme am așteptat-o, dar totodată se cuvine să aducem mulțumire smerită și filială Preafericitului Părinte Patriarh Daniel, înalt preasfințitului Părinte Mitropolit Laurențiu și tuturor membrilor Sfântului Sinod al bisericii noastre, pentru că, iată, cu multă dragoste, în vara acestui an, au așezat pe Sfântul Cuvios Mărturisitor Arsenie, dinpreună cu toți ceilalți mărturisitori și duhovnici ai veacului ce a trecut și pe care biserica, iată, i-a recunoscut împreună ca pe o ceată binecuvântată de sfinți care o protesc țara noastră. O protesc țara noastră pentru că ei au venit din toate regiunile țării noastre, ba chiar și de peste hotare, și din Basarabia, și din Sfântul Munte, și din toate locurile unde s-au nevoit și se nevoiesc cuvioși români
ai neamului nostru, roade ale neamului nostru românesc, și având acești sfinți de pretutindeni adunați într-o unitate binecuvântată a sfinților mărturisitori și duhovnici din veacul ce a trecut, îi avem, iată, ca pe niște contemporani, pentru că de mulți am auzit, pe mulți poate i-am și cunoscut personal, și cunoscându-le viața, învățătura și minunile, îi recunoaștem acum cu bucurie ca pe sfinți ai lui Dumnezeu care mijlocesc pentru noi înaintea tronului Preasfintei Treimi. Îi aducem laudă lui Dumnezeu pentru aceasta, îi mulțumim că ne ocrotește pe noi, poporul român, și revarsă binecuvântările sale permanent peste noi, și în mod special îi aducem laudă lui Dumnezeu în această zi în care îl cinstim pe Sfântul Cuvios Mărturisitor Arsenie, de aici, de la Mănăstirea Prislopului. Tuturor vă mulțumim pentru faptul că și în acest an, iată, cu multă dragoste, ați venit să fiți alături de noi, soborul slujitor, la această sfântă și dumnezeiască liturghie. Mulțumim ierarhilor noștri, părinți duhovnicești ai noștri, care de ani de zile, întotdeauna, nu doar în această zi, ci și în toate sărbătorile Mănăstirii Prislop, sunt aici împreună cu noi la rugăciune. De aceea mulțumim în al Preasfințitului Părinte Mitropolit Laurențiu încă o dată pentru dragostea părintească. Mulțumim Preasfințitului Părinte Andrei al Covasnei și Harghitei, pentru că permanent ne este alături ca un părinte apropiat și iubitor. Mulțumim Preasfințitului Părinte Gherontie Hunedoreanu, arhiereul nostru vicar de la Episcopia Debei și Hunedoarei, și nu în ultimul rând îi mulțumim Preasfințitului Părinte Daniil, apropiat și fiu duhovnicesc al Sfântului Părinte Arsenie, și care este o mărturie vie și ne poate da pildă despre viața și sfințenia Sfântului Mărturisitor Arsenie. Mulțumim domnului primar al orașului Hasec pentru faptul că este prezent împreună cu noi aici la fiecare ram al Mănăstirii Prislopului. Mulțumim soborului slujitor de preoți numeros, care astăzi a venit să împărtășească împreună cu noi bucuria acestui praznic, și dumneavoastră tuturor vă aducem mulțumire. Și îl rugăm pe Dumnezeu și pe Sfântul Cuvios Mărturisitor Arsenie să vă împlinească toate cererile folositoare spre mântuire, și îl rugăm pe Dumnezeu și pe Sfântul Arsenie să păzească poporul român, să mijlocească înaintea lui Dumnezeu Sfântul Arsenie pentru noi vremuri bune, binecuvântate, vremuri de pace, și să ne dăruiască buni conducători, iubitori de popor, iubitori de neam, care să fie slujitori ai tuturor românilor și nu doar conducători. Vom săvârși acum, după cum este rânduiala, o slujbă de pomenire, dar o slujbă la care nu-l mai pomenim pe Sfântul Părinte Cuvios Arsenie, pentru că el deja a fost așezat în rândul sfinților și îl cinstim ca pe un sfânt. Nu noi ne mai rugăm pentru dânsul, ci dânsul se roagă pentru noi, însă la această slujbă de pomenire ne vom ruga pentru toți cei adormiți, titori, binefăcători sau slujitori din obștea acestei mănăstiri care au plecat la cele veșnice și care odihnesc alături de mormântul Părintelui Arsenie în cimitirul mănăstirii. Iar după slujba de pomenire, așa cum este obișnuita tradiție, vom urca împreună, ierarhi, cler și popor, la mormântul Părintelui Arsenie, pentru a-i aduce cântare de laudă, cântându-i troparul și condacul, și pentru a ne închina la crucea mormântului Sfinției sale, cerându-i ajutor, binecuvântare și mijlocire. Dumnezeu să primească rugăciunile noastre și să ne binecuvinteze pe toți. Amin.